Salutare tuturor și dacă și ne regăsi la nou videoclip. Azi ne uităm la cineva, adică are cel mai bune dribbling-uri din cel mai bun la dribbling-uri dintre toți. Se numește, hai să începem, să ne uităm. Și nu uitați, dacă vă place să dați like și să vă abonați. Mai înainte ați văzut, am pus un nou videoclip de Food Draft. Am reușit să pun la Chemistry 10 100%. Acum începem schemele. Uitați, jucătorul se numește Neymar Junior, Neymar de Silva. Scuzați pentru muzică, hidratare, schemele iasă foarte bine. Dacă vreți să mai punem de la jucători, care vreți voi, și Ronaldo, Messi, Griezmann, Bale, Suarez. Ce l-a făcut pe Fernandinho. Uitați. Ați văzut, învățați scheme de la el. Mi-a reușit și mie asta. Adică ăsta e jucătorul meu preferat. Neymar face dribbling. Și vreau să mai întreb ceva. Joi, pe Pro TV, la 8:30, se dispută meciul Steaua Dinamo. Cine vrea să se uite, să se uite. Nu aveam anunțat când doi. Și dacă ratează, are schemele foarte bune. Joacă și la Barcelona și la Brazilia. Fatima făcut. Vreau să-mi spuneți în comentarii ce jucători să mai facem. Ce jucători să mai facem. Deja 11. Cred că vă place. Bătea scheme de la el. Poate mai facem și de la Messi și Ronaldo.
Stați! Oh, ce dribbling! Neymar. Învățat dribbling de la el. Am și ghetele lui. Am toate perechile le-am. Oh! Oare cât mai avem? Mai avem... Dribbling. Și asta încheiem video azi. Cred că v-a plăcut. Nu uitați să dați like și să vă abonați.